Terenul de sport din Dragu va fi la finalul săptămânii viitoare gazda celei de-a doua ediții a Cupei Stejereilor la Rugby Tag, eveniment organizat de Federația Română de Rugby prin Departamentul de Dezvoltare Transilvania, împreună cu Școala Gimnazială Dragu și Primăria Dragu. Federația Română de Rugby, prin Departamentul de Dezvoltare Transilvania, Școala Gimnazială Dragu și Primăria Dragu, organizează vineri 13 octombrie cea de-a doua ediție a Cupei Stejereilor la Rugby Tag. De organizarea acestei competiții se ocupă, la fel ca anul trecut, sălăjanul Gheorghe Sabău, director de dezvoltare în cadrul Federației Române de Rugby pentru zona Transilvania. Evenimentul este destinat elevilor din ciclul gimnazial, iar la ediția de anul trecut au participat peste 70 de copii provenind din diferite școli sălăjene. La ediția din acest an și-au anunțat prezența școlile din Buciumi, Agriș, Trezneace, Husilvaniei și Dragu, reprezentante prin profesorii Mariana Pușcaș, Olimpiu Petrean, Sergiu Moldovan și Cosmin Ardelean, dar organizatorii evenimentului așteaptă și reprezentanții ai altor școli sălăjene, dornici să cunoască tainele sportului cu balonul oval. Competiția de săptămâna viitoare de la Dragu este practic cea de-a doua ediție a turneului dotat cu Cupa Stejereilor, sau denumit Cupa Stejereilor, organizat de către Școala Gimnazială numărul 1 din Dragu cu profesorul Cosmin Ardelean, în parteneriat cu Federația Română de Rugby și Primăria Dragu. Este o competiție adresată echipelor reprezentative școlare, gimnaziale, din județul Sălaj și nu numai. Și în premieră sperăm să putem desfășura în continuare a competițiilor de rugby tag sau non-contact o competiție de mini-rugby, practic rugby cu contact, care să fie jucat de către elevii claselor a 5-a și a 6-a, deci de către elevi doar de a 5-a și de a 6-a. Asta în ideea în care dorim să facem un campionate județene școlare de mini-rugby, iar cu acești elevi să urcăm cumva până când ei vor ajunge în clasa 8-a, deci practic anul viitor să jucăm cu clasa 6-a și a 7-a și așa mai departe. Ne bucurăm de faptul că există continuitate în județul Sălaj. La fel ne bucurăm mult pentru că, iată, mugurii sălăjeni înfloresc și toamna, înfloresc și primăvara, iar Federația Română de Rugby, prin Departamentul Dezvoltare, respectiv prin Senatul, îi ajută absolut cu toate materialele, să zic așa, logistice și nu numai, de ce au ei nevoie. Practic, toate școlile sălăjene, singurul lucru e că trebuie să ceară. Deci toți cei care cer ajutorul și sprijinul material, moral, știu eu, cursuri pentru mini rugby, pentru rugby tag, cursuri de perfecționare, de arbitri, organizăm gratuit, cu mare, mare plăcere, oriunde vom fi solicitați. La ediția de anul trecut a fost prezentă și o echipă din localitatea Mănăstireni, județul Cluj, iar competiția a fost câștigată de echipa școlii gimnaziale din Dragu, condusă de profesorul Cosmin Ardelean.